Printre marii scriitori ai secolului al XIX-lea, care au lăsat în urma lor lucrări de netăgăduit, este Alexandre Dumas, un renumit scriitor francez născut la 24 iulie 1802, Villiers-Cotterêts, Franța, într-o familie cu rădăcini nobile, cunoscut pentru lucrările sale, care au rămas o amprentă indeniabilă pentru secolele viitoare. Printre acestea se numără Contele de Monte Cristo, Regina Margot și, bineînțeles, romanul Cei Trei Mușchetari, despre care am ales să vorbim cu pasiune în amintirea scriitorului. Et dans ce contexte, j'aimerais dire que c'est agréable de découvrir le grand écrivain et ses œuvres remarquables à travers la lecture. Dumas est aussi un exalté de la vie. Il adorait les voyages, l'aventure permanente de la richesse à la ruine et le succès éblouissant. Victor Hugo déclarait d'ailleurs aucune popularité à son siècle n'a dépassé celle d'Alexandre Dumas et son triomphe incroyable. Je suis profondément touchée par la plume d'Alexandre Dumas et ses citations telles que voyager, c'est vivre dans toute la plénitude du monde, c'est oublier le passé et l'avenir pour le présent, c'est respirer à pleine poitrine. Romanul Cei Trei Mușchetari este publicat în 1844, iar acțiunea este amplasată în timpul domniei lui Ludovic al XIII-lea. În romanul său, Alexandre Dumas jonglează cu teme precum onoarea, prietenia la baza în care stă divizia, toți pentru unul și unul pentru toți, iubirea, conflicte politice, loialitatea și lupta în atingerea idealului. Principalele personaje ale operei sunt D'Artagnan, tânărul care merge spre Paris, având scopul de a deveni mușchetar. Acesta îl întâlnește pe drumul său pe ceilalți mușchetari, Athos, Porthos și Aramis, care urmează să dueleze, dar sunt surprinși de gărzile cardinalului cu care Alex se lupte, legând astfel o strânsă relație de frăție. De-a lungul romanului, cel mai multe aventuri în mijlocul unui triumf format de femei puternice, Ana de Austria, regina Franței, soția lui Ludovic și Milady de Winter, care era spionul cardinalului Richelieu. În una din misiuni, aceștia trebuie să recupereze un colier cu 12 diamante pe care Ana de Austria îl dăruiește ducelui Buckingham. Cardinalul Richelieu află despre această situație și, pentru a o pune într-o lumină proastă, îl convinge pe Ludovic că dea un bal la care să o invite și să fie împodobită cu acel colier. De aceea, Ana de Austria se decide să-l trimită pe D'Artagnan, însoțit de cei trei mușchetari, spre Londra, ca să aducă colierul. În drumul lor, sunt opriți de gărzile lui Richelieu, iar prietenii lui D'Artagnan pică pe rând în cursă. Aceasta reușește să aducă la timp colierul, apoi pornește să-și găsească cei trei prieteni care au putut într-adevăr să țină piept eroic greutăților. Ulterior, cardinalul Richelieu conduce asediul cetății La Rochelle și dorește să se răzbune pe cei patru care l-au adus într-o situație proastă în fața regelui. Însă, în timpul distrugerii cetății, implicarea mușchetarilor a fost oportună în protejarea secretelor reginei și asigurarea proviziilor pentru armata regelui. Un moment important sunt intrigile legate de Milady de Winter, care îl manipulează pe D'Artagnan, dar acesta descoperă adevăratele ei intenții. Milady complotează să elimine pe oricine stă în calea sa, inclusiv Constance Bonacieux, pe care o otrăvește. În finalul romanului, mușchetarii alături de Lordul de Winter o capturează, judecând-o pentru acțiunile săvârșite. Deși cu o notă tristă, marcată de sacrificiile făcute în numele loialității, victoria mușchetarilor asupra inamicilor rămâne primordială în atingerea scopului definit. Spre final, noi sperăm că am fost convingători și vă îndrum să faceți cunoștințe cu opera dată pentru a vă teleporta în lumea aventurii și a farmecului secolului al XIX-lea, dar și să preluați, bineînțeles, emoții, învățăminte și momente netăgăduite. Cei trei mușchetari de Alexandre Dumas este și o lecție despre curajul de a înfrunta greutățile vieții cu un spirit neînfricat și o credință nestrămutată în idealurile de dreptate. Este capodopera, care prin personajele sale memorabile și prin intrigile pline de spans rămâne cu siguranță relevantă și apreciată în orice epocă. Căci lecturând această comoară incontestabilă a literaturii franceze, am trăit momente marcante alături de eroi pentru a descoperi împlinirea valorilor primordiale ce stau la baza umanității. Luptă, curaj, determinare, speranță, prietenie, dragoste, încredere, demnitate,
loialitate, respect și glorie.